venit Moș Nicolae. Ce-ai primit tu acolo? Ia să vedem, ce-ai primit? Uite pe moșu. Așa? Wow! Mami, ce este ăla? Mami, ce este ăla? Hei, ou? Na, că nu poți să deschizi. Nu. Bobo. Bobo, adică Cioco. Mami, și asta ce este? Cine asta? Cine asta? Mor, mor, mor. Așa este. Și astea ce sunt, mami? Biscuiți? Biscuiți? Asta. Ăla biscuiți. Cioco? Da. Mami. Da? Ce-ți facă mami cu ea? Ia să spună tati masca. Bătea, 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 bătea. Oh, ce buburuză! Uite, mami, uite, uite zebruța. O vrei pe aia? Vai, ce zebruță!